Un tânăr de 19 ani din județul Satu Mare, care se afla în vacanță în Indonezia, a murit, iar o doctoriță din Sibiu a fost grav rănită în urma unui teribil accident de scuter. Vestea a căzut ca un trăsnet pentru cei de acasă. Femeia, în vârstă de 33 de ani, este medic endocrinolog în Sibiu și se afla în vacanță în Indonezia. În ziua tragediei s-a urcat pe un scuter condus de tânărul de 19 ani. La un viraj, acesta ar fi intrat direct într-o basculantă, potrivit presei locale. Am avut un accident, eram în vacanță, am venit cu prietenii noștri și cu familia și, din păcate, ea mergea cu un prieten al meu, care, din păcate, adică el avea și carnet de conducere, eram în oraș, nu era mare viteză și, din păcate, prietenul meu a murit, prietenul nostru. Tânăra doctoriță a fost transportată de urgență la spital cu răni grave. A fost operată, iar medicii sunt optimiști, însă, potrivit soțului, ar putea rămâne internată câteva săptămâni. Ghinionul a făcut ca la plecarea în vacanță cei doi să nu își facă o poliță de asigurare pentru călătorie. Este puternică. Și a avut servițe toată splina, a sângerat în abdomen, a avut operația asta sâmbătă, în cască s-a lovit și la cap un pic, dar este parțial conștientă. Am înțeles că, nu știu, aveți asigurare de sănătate, de călătorie? Nu avem, că nu m-am gândit niciodată că se întâmplă asta. O astfel de poliță costă între 30 și 300 de lei. Chiar și accidentul de mașină este acoperit. Orice urgență medicală acoperă polița. Orice poliță standard acoperă aceste riscuri. Ce diferența este la sumele asigurate? Cunoscuții doctoriței, dar și colegii ei din Sibiu s-au mobilizat pentru a le oferi celor doi soți sprijin, inclusiv financiar. În tot acest timp, familia tânărului de 19 ani din Satu Mare caută să strângă banii necesari pentru repatriere.